Black scoate ghearele. Da. Ha! Salutare tuturor, bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod vom vedea noul update de pe Paris is for Heroes. Yay! Update-ul este foarte wow, chiar mi-l doream sincer. Chiar am văzut la un joc și acest joc începe să fie din ce în ce mai animat, ce îmi place. Dacă dăm noi așa, dăm noi un preset character și dăm pe IGN. Ia uitați-vă. E Black sub forma mică și după apare Black. Dar probabil l-ați înțeles. Am dat remove, da? Luăm inelul înapoi, apare ceva. Apare ce-o fi, o pasăre, o ceva. E Black. Și da, e Black. Și faza tare e că putem crea foarte multe bug-uri. Dacă suntem atenți, putem crea 10 bug-uri sau mai multe bug-uri deodată. Cum ar fi? Dăm așa și dăm așa de 2 ori și ar trebui să meargă. Doar că trebuie să meargă în timp ce ai activat un macaron sau ceva. Ok, acum așa. Ok, și acum când dai Black putere, așa, să fie space. Deși Black nu era pe space. Deci foarte multe bug-uri. Incredibil de multe bug-uri, sincer. Și să vă mai arăt un bug care e un pic mai greu de făcut, e să ai 2 inele deodată în inventar. Perfect. Deci, dați-vă așa. Black. Ok, l-am pus pe Black. Mai am încă 2 Black. Black sunt toate ghearele. Stai un pic să revenim la originalul, că ăla e frumos, așa. Și dăm noi așa unul. Black putere. Da, vrem și noi să zburăm un pic. Așa, și să zicem că zburăm și noi un pic. Și deodată iese din inel cine altul decât Black. Și este o animație foarte ciudată, adică mijlocul este ca la Mata Noir și restul inelul e așa. Poți face foarte multe roleplay-uri dacă poți să faci acest bug, care e un pic greu de făcut, dar e ca și cum Black iese să te avertizeze, dar tu nu te transformi. Și faza tare e că când ai, nu este niciun Black. Black ăla pe care l-ai pus, ăla rămâne. Și inelul rămâne așa. Ce tare, nu? Cum mai ară și așa. Așa va rămâne inelul pentru totdeauna. Și dacă mai dăm încă o dată. Așa. Și da. Și asta nu se întâmplă doar la Mata Noir. Se întâmplă la toți oamenii. Așa că, de să vedem la toți oamenii cum se întâmplă. Prima dată, hai să începem cu Marinette. Ne dăm noi Maya. Ne dăm un Pirișet. Maya. Spawn. Na, știu, ăsta pe de rost. Adică. Și ne dăm pe tip. Ia pe tip. Ia uite. Și acum zicem Tiki. Transformarea, da. Și totul e ok, normal. Dar dacă dăm noi așa, acum e foarte greu la Buburu să faci asta. Dacă doar la Buburu, doar la nu am descoperit cum se face, dar știu, uitați, perfect. Am așa, iese din Churchill, Tiki, transformarea, un pic original, așa, și deodată iese altă Tiki. Acum este mov cu buline negre, ceea ce e tare. Și practic, dacă dăm iară iese din cercel, ca și cum ar vrea să te intenționeze ceva, numai că nu poți ascunde cu amiul. Asta e cel mai grav. Acum trecem la Alia. Trebuie să trecem la Alia. Alia are un mod așa, nu știu. Adică la ea chiar se vede bine cu bug-ul, adică la ea chiar se vede bine. Numai că e un pic mai greu de pus. Perfect, uitați.
Ok? Și iese din lăncic, așa. Așa. Și arată. Ia uitați-vă, chiar arată bine, adică două în una, adică nu e ceva așa. Ca și cum ai avea un colier fals, un colier magic, așa. Nimeni nu ar ști care colier să ți-l ia. Tare, nu? Dar și așa, la iluzie nu s-a mai creat nimic, wow. Adică, la iluzii, nici structurile nu mai sunt. Le-au scos. Ce ciudat. Oricum, putem face asta, selectăm ținta și gata. Uite, care e realul Fabian? Care e realul Fabian? Cred că vă dați seama după cu Amida. Și toți poartă așa. Și mereu va rămâne așa. Dar, tot ce când scoatem ceva, când îl scoatem, o să fie un pic mai ciudat. Nu vreau să dau un pic reset acum, nu vreau să dau. Deci o să se debuguiască, cred. Și nu vrem asta. Că trebuie să facem totul de la început și nu vreau asta. Ok? Și acum dăm un remove. Bam! Apar 3 deodată. Tare! Urmează Zoe. Zoe, purtătoarea miraculosului albină. Luăm mai noi pe Zoe. Ia uite, și polen așa frumos. Deodată animația de polen. Uite, chiar iese din agrafă, chiar iese din bijuterie. Ok, și acum dăm polen aripioare. Frumos, da? Apropo, urmează în unele din zile episod cu Zoe. Mai ziceam mine, ok? Dăm aici, iese polen și la polen chiar nu cred că se observă, dacă din câte am observat. Da, nu se observă că sunt două. Stați un pic. Greșeala mea. Scuzați-mă pe mine. Am fost un pic. Aolo! Dar greu mai să faci bug-ul ăsta, pe bune. Chiar e greu să faci bug-ul ăsta. Să fie și două. Adică să fie doi miraculoși. Nu poți doar unul. Revenim când facem bug-ul. Perfect, am reușit. Acum polen, aripioare. Și acum chiar nu se observă. Bine, dacă stai să te uiți așa un pic printre păr, ca miraculos, se observă un pic. Dacă stai puțin. Când ești normal, chiar se observă. Adică unul e cu transformat, altul e cu normal. Ceea ce e un pic dubios, ca și cum tu ai fi transformat sau e de jucărie. Ceea ce e tare. Și dacă scoatem, nu mai rămâne nimic. Tare! Urmează miraculosul cestoasă. Care e la miraculosul cestoasă, din cât să vă zic. Chiar n-am testat. Adică e și pentru mine. E wow. Și la Waze chiar mi se pare tare animația. Hai că uitați-vă doar un pic. Ia uite. Chiar mi se pare tare animația la Waze. Ok, acum încercăm să facem bug-ul. Revin cu bug-ul. Ce greu va fi. Perfect. Am reușit să fac și bug-ul. Acum Waze. Ca și acum Turtle. Ok? Și aici se observă un pic, dar nu atât de mult, adică pot să zic că ai confecționat o jucărie, mai ales dacă ți-a spus oamenii, ai confecționat o jucărie, da. Da, chiar e tare. Ce mai tare e că când te transformi, intră ca și cum intră doar în unul, nu în două. Când dai adăpostul, nu se întâmplă nimic. În general, aici trebuie să fie. Poate da, nu, așa e. Carapața, Waze, renunț la tine
și acum s-a de făcut bug-ul. Acum urmează Gabriel. Dar Nuru încă n-are. Parcă Nuru încă n-are care să-l poți lua. Din păcate. Dar haideți să vedem oficial. Nu are, din păcate, Nuru, așa că o să trecem la Natalie. Natalie, preferata mea, efectiv. Chiar îmi place să fiu Natalie. Chiar îmi place. Vreți să vedeți transformarea? Hai că pentru voi fac și transformarea. Nuru, Dusu, întindem penele. Am nebunit și eu cu Nuru. Ia uitați-vă. Transformarea asta chiar e perfectă pe bune. Dar pe noi ne interesează Miraculosul. Parcă îl putem lua. Da, îl putem lua. Și animația la Dusul la fel este chiar wow, cu particule așa. Ca la Waze, este chiar wow. Dar revenim cu bug-ul. Ok, deci am făcut acest bug, a intrat și Daniel, aparent. Și da, oricum, nu prea-mi pasă. Ok, așa, avem două broșe deodată, deci, wow, avem două broșe deodată. Ce fain era dacă puteam să ne și ascunde cu a mea. Ca și cum aveam două broșe diferite să se transformă cu acel bani. Chiar era fain, dar facem asta, rămâne așa. Chiar e fain, chiar e fain. Da, și să trecem la următorul personaj, care este Alex, sau Alex, zice în serial. Alex, care nu-mi place cu geaca asta așa normală, așa că o să dăm pe clasic, original. Acum dăm pe Fluff și la Fluff mi se pare wow animația, adică uitați-vă doar un pic. Cum se învârte așa în jurul tău, chiar e fain. Și acum Dusu, du-te în timp. Ok, la asta nu e chiar atât de greu. Facem așa. Așteptăm să vină Fluff ca să-l putem transforma. Fluff, du-te în timp. Și acum, așa, ca și cum am avea două. Și când suntem netransformați, decât când suntem transformați, nu se observă. Dacă suntem netransformați, chiar se observă. Hai că nu mai revenit chiar și la nou. Wow! Și da, următorul este Chloe. Da, la Chloe chiar trebuie să vedem la Chloe. Deoarece și Chloe are un stil așa aparte. Mă, ce? Chloe poate să folosească pe Fluff? Ce stil asta? Da, cred că e un bug, totuși. O luăm din nou pe Polen. Ca Polen a fost folosită de 2 ori în acest clip. Polen, adicioare, recina bine. Acum dăm așa și așa. Avem două. Hai de Polen ieși. Îmi place la Polen că are textura ca și galbenă, dar și un pic ca lăsați un pic că mă încurc între numele poamilor. Ca Black. E ca particulele acelea. Facem așa. Și chiar e un pic diferit. Adică chiar se vede că e bubuit. Adică facem doar un pic. Chiar se vede pe bune. Adică chiar se vede pe bune. Dacă zice cineva că nu se vede așa ceva. Dacă zice cineva că nu se vede, eu îi dau subscribe. Nu știu. Habar n-am. Și mai avem ultima, care din păcate încă nici ea nu are Miraculosul să-l poți lua în mână. Este vorba despre Tigresa Purpurie, adică Zuleika, și Miraculosul ei Roar, dar nu merge din păcate. Și da, cam atât a fost și acest episod. Noi o să revenim la Adrian. Eu o să continui să mă joc un pic, după aia o să postez clipul. Da, și noi ne reauzim ca data viitoare,
care fiecare dată e data viitoare. Pa, pa! Sunt broscoi atunci când intru în apă. Am superputeri, nu sunt simplu motan. Sunt motan blanc când intru în apă. Am superputeri, nu sunt simplu un băiat motan broscoi. Șpa, șpa.